celei mai aproape. De ce sunt ochii verzi, coloarea wagnerianelor motive, și părul negru ca greșeala imaculatelor fecioare? De ce sunt buzele pătate de violete trecătoare, și mâinile de ce sunt albe ca albul tristelor altare din Babilon și din Ninive? De ce, când plângi, în plânsuți moare o întreagă lume de petale, de trandafiri, de chiparoase, de nuferi albi și crizanteme? De ce, când plângi, cu tine plânge tristețea blondelor opale, iar torțele aprinse în umbra castelelor medievale se sting, suflate ca de groaza demoniacelor blesteme? De ce, când cânți, cu tine cântă un infinit de armonii, ce năvălesc tumultoase din golul zărilor, din astre, din zborul păsărilor albe, din fundul mărilor albastre, din lumea morților, din lumea părerilor de rău târzii? Și când stai ochi în ochi cu amanții, poeți, ce-ți cântă ochii, părul și buzele, când te înfioară cuvintele ce n-au fost spuse, când în penumbra violetă a trioletelor apuse, pui într-o cumpănă minciuna și într-altă cumpănă adevărul, de ce te pleci spre cel mai tânăr dintre poeți și strângi cu sete în palme capul ca într-o gheară de vulturi însetat de sânge, și dinții tăi de ce-i pictează în rozul obrajilor motive asiriene, din poemul trăit de sfintele poete în noaptea altarelor păgâne din Babilon și din Ninive?